prin marele har a Dumnezeului nostru, după ani de zile, am ajuns încă o dată la dumneavoastră și zic din tot sufletul meu, Domnul să vă binecuvinteze. Mă bucur că am rămas de atunci cu amintiri plăcute față de biserica aceasta, ba și când am ieșit în parcare, sora Șotropa a strigat la mine și m-am dus către dânsa și mi-a vestit un lucru din partea Duhului Sfânt și a fost o minunăție. Glorie Domnului Iisus! Dar nu mai știu anul, poate să fie 6 ani, 7 ani de atunci, dar oricum, prin harul lui Dumnezeu, și dânsii sunt aici, și eu sunt aici, și dumneavoastră, nu știm cât. Mulți mă întreabă, câți ani ai? Păi eu de unde să știu câți ani am? Eu nu pot să știu câți ani am, fiindcă dacă aș ști, aș spune, mai am 6 luni, mai am 3 ani, mai am 10 ani, dar nu știu câți ani am. Știu numai câți au trecut, pe aia știu. Așa că acum, în 18 de o săptămână și ceva în urmă, am pășit de la 84 la 85. Glorie lui Iisus pentru toate! Apoi câți am de aici încolo, aia numai Domnul știe. Ne încredințăm brațului slăvit, că El s-a angajat, că El ne poartă de grijă, că El ne poartă în carul Lui de biruință. Și cum a fost și lucrarea aceasta prin Duhul, măcar că sunt 4 categorii în care se încadrează sufletele bisericii, Dumnezeu pe toți îi cheamă din lucruri mari, din lucruri mici, din păcate sau din legături fără de legilor, toți să se îndrepte spre Iisus cu grabă, măriți să fie Domnul Iisus. Pentru că noi nu știm ce vine, dar dacă ne lipim de Iisus, trăim bine cu El. Măriți să fie Domnul! În nevoi, în necazuri, în strâmtorări, în boale, unde o fi, cu El trăim bine. Mi-aduc aminte de nevasta mea, o femeie sfântă și evlavioasă. A venit necazul, boala peste ea, dar în toate boalele și în toate stările ei n-a cârtit și n-a zis odată vai, până a plecat de pe pământ. Ci e, a știut că e în mâna Domnului. Și înainte de a pleca cu câteva ore, măcar că acum era slăbită, nu i s-a auzit gura, când vorbea, trebuie să pui urechea la gura ei să aud ceva. Nu putea ridica mâinile, nu nimic. Întoi un nopți, 2, 3 cât o fi fost, numai ridică mâna sus, mă, tare, și începe să strige. Har, har, mare har, mă, dar și-a striga ca și când a fost tânără. Lasă mâna asta, ridică pe cealaltă.
Bucurie, bucurie, mare bucurie. Și iară har, iară bucurie, timp lung. Copiii erau prezenți, aci toți s-au adunat în jur. Întreabă Zaharie, care locuiește în Arizona, mamă, dar ce bucurie că suntem mântuiți! Cine? Toți acasă-i mele! Persida, venită și ea din țară, mamă, dar ce-a fost asta? S-au venit Domnul Iisus la tine? Da. Și ce ți-a spus? Că nu mai e mult. Apoi au mai fost câteva ore, nu au mai zis nimic, dar s-au dus la Domnul Iisus. Ce-i minunat! În boale să te cerceteze Iisus. În somn să te cerceteze Iisus. În călătorii să te cerceteze Iisus. În familie să-i simți prezența și cercetarea. Și apoi în inimă, cu atât mai mult ca oriunde. Măriți să fie Domnul Iisus! Dragii mei, timpul meu la dumneavoastră e măsurat după cum a gândit fratele Bogdan. Și nu pot să stau mult. M-am gândit că pentru timpul cât stau aici, e destul să citim un singur verset și Dumnezeu din cer să ne dea harul Lui. Versetul acesta se găsește în capitolul 30 a cărții Isaia cu versetul 15. Deci Isaia 30 cu 15. Și de acesta mă voi ocupa prin harul Domnului în măsura îngăduită de El, a Lui să fie slava. Auziți ce zice aici acest minunat cuvânt? Căci așa vorbește Domnul Dumnezeu, Sfântul lui Israel, în liniște și odihnă va fi mântuirea voastră, în seninătate și în încredere va fi tăria voastră. Amin. Domnul să facă așa și El să ne binecuvinteze. În primul rând, așa vorbește Domnul Dumnezeul oștirilor. Cine vorbește? Cine e acesta? Vă aduceți aminte în Psalmul 24 când strigă: porți, ridicați-vă capetele, ca să intre cine? Împăratul Slavii. Dar cine e Împăratul Slavii? Se pune întrebarea. Și ce-o zis acolo? Domnul oștirilor, El este Împăratul Slavii. Dar cine a trebuit să intre în porțile care veșnic nu se deschideau? Înaintea cui o trebuie să se deschidă? Teologii spun că când s-a întors în cer, mă, nu se poate, mă, că Iisus în cer a fost cunoscut, că de acolo a venit și îngerii ține legătură cu El, slăvit să fie Domnul în cer. Nu era o poartă închisă veșnic, că îngerii lui Dumnezeu să suieu și să coborau și la Iacob și așa. Dar ce poartă era închisă veșnic? Poarta locuinței morților. Aia, pe oricine intra acolo, nu-l mai lăsa să intre nimeni la el și nici el să iasă afară. Era poarta închisă, poarta
și portarii care nu-L cunoșteau pe Hristos. Ei nu știau de Hristos, nu-L cunoșteau pe Hristos. Și atunci a strigat, deschideți-vă porți veșnice să intre împăratul slavei. Cine e acel împărat al slavei? Domnul oștirilor. Dar cu adevărat, înaintea Tatălui Ceresc, El este Domn peste toate domniile, peste toate stăpânirile, peste toți îngerii și peste toate aranjările în cele câteva miliarde de ceruri și fiecare cer cu miliarde de planete, de stele. Deasupra tuturor îi scaunul de domnia lui Dumnezeu. De aceea și despre Iisus scrie că s-a dus în locurile prea înalte, adică atât de înalte încât noi nu putem bănui, nu, cum să ajungi tu cu mintea acolo? Dar de acolo stă pe scaun de domnie împreună cu Tatăl Său, mărească-Să numele Lui Dumnezeu. Și de acolo privește să vadă, zicea salmistul, tot ce se face în ceruri. Câte ori fi, că noi nu le putem ști, câte ori fi, El vede tot ce se face în ceruri și pe pământ. Așa că El ne vede aici. El mă vede pe mine aici, în fața dumneavoastră. Și El să uită, să vadă ce vorbesc eu și să uită să vadă când alții la amvon ce vorbesc, ce hrană de la popor, potrivit Scripturilor sau sabate de la Scripturi. El toate le știe, mărească-I să numele. Prea iubiții mei, acesta era Dumnezeul lui Israel, Sfântul lui Israel, pentru că El era Cel care a scos pe Israel din Egipt. El era Dumnezeul care a coborât pe pământ, nu Tatăl. El, Dumnezeu, Sfântul lui Israel, și în stâlp de foc, și în stâlp de nor, și în lumină, și în tuneric, El era care păzea pe evrei. Apoi El era stânca care oriunde se muta evreii și tăbără, stânca era în spatele lor. Și stânca le dădea apă. Și Pavel Apostolul notează aceasta. Stânca care venea după ei era Hristos. Glorie Domnului! Deci vedeți acum cine vorbește, căci așa vorbește Domnul Hristos, Dumnezeul lui Israel. Vorbim pentru Israelul de atunci, vorbește și pentru Israelul de azi. Israelul de azi, zice Apostolul Pavel, nu cei care sunt tăiați împrejur în carne, ci noi care suntem tăiați împrejurul inimii, în care Dumnezeu a pus legile Lui, poruncile Lui, fără să mai fie afectat de poruncile vechi, toate acestea le-a ridicat mult mai sus. N-am venit să stric legea, nici prorocii, ci am venit să le întăresc. Așa că dacă a scris să iubești pe Domnul Dumnezeu tău și asemenea ei pe aproapele ca pe tine, în Noul Testament vine prin Ioan și modifică asta.
nu-i bine așa. Cum poți tu zice că iubești pe Dumnezeu pe care nu-L vezi și pe aproapele tău pe care îl vezi, îl urăști? Întâi și întâi să iubești pe aproapele tău, apoi ai drept să iubești și pe Dumnezeu. Că dacă urăști, ești chipul nevrednic. Oricine este plin de ură și se împărtășește, îi chipul nevrednic de la cină. Dar oricine e capabil să iubească și pe vrăjmaș și să se roage pentru vrăjmașul lui până la lacrimi și să ceară de la Dumnezeu mântuirea vrăjmașilor lui, pe acela îl socoate Dumnezeu vrednic de cină, pentru că acela îi chipul vrednic și chipul vrednic e Hristos. Și atunci cât în Hristos v-ați botezat, cu Hristos v-ați și îmbrăcat. Noi suntem ca într-un recipient, cum zice Psalmul 139, tu mă înconjori pe dinapoi și mă înconjori pe dinainte, deci de jur în jur. Și spui mâna peste mine, mărit să fie Domnul Iisus. Astfel, noi suntem cu Hristos, ascunși în Dumnezeu, mărit să fie Domnul. De aceea ne spune Apostolul Pavel, Dumnezeu l-a făcut pe El, pe Hristos, Domn și Dumnezeu pentru noi. El a fost Dumnezeu vechiului Israel și El este Dumnezeu noului Israel. Și noi suntem trupul Lui, mădulare ale trupului Lui. Unul alb, unul negru, unul roșu, unul galben, depinde de rasă și de nație. Dar toți cât sunt în Hristos formează trupul lui Hristos oriunde ar fi în lumea asta. De aceea în Tatăl nostru tu nu poți să zici iartă-mi mie păcatele, tu nu poți să zici dă-mi mie pâinea, tu nu poți să zici Tatăl meu, tu trebuie să zici Tatăl nostru și dă-ne nouă și iartă-ne pe noi. Adică rugăciunea Tatăl nostru nu este o rugăciune individuală. Rugăciunea Tatăl nostru este o rugăciune în care cei de la Dumnezeu pentru trupul lui Hristos, oriunde ar fi în lume, pe toți îi cuprindem în această rugăciune. Mărit să fie Domnul! Și acum, ascultați cuvântul Domnului, căci așa vorbește Domnul Dumnezeu Sfântului Israel. În liniște! Ai tu liniște? Întreabă-te bine pe tine personal. Ai liniște? Ești frământat? Ești frământată? Poți tu să pui sarcina ta la picioarele Domnului și tu să trăiești liniștit? Tot am val și cu fratele Bogdan, că mă întreabă, nu, ai așa? Păi eu nu știu, mă. Apoi, păi eu nu știu, mă. Și ce pot eu să știu? Ce va fi mâine? Unde mă duc? Ce fac? Eu de unde să știu asta? Există o călăuză. Dumnezeu ne poartă grija, glorie Lui. Aruncați asupra Lui toate îngrijorările voastre. Și El ce va face? Va purta de grijă, nu? Că El e purtătorul de grijă, nu eu. Așa că în liniște, ai liniște în biserică sau tu și în biserică n-ai liniște? Am văzut oameni care n-au liniște în ei, nu pot nici să stea pe scaun să asculte. Și când stă pe scaun, ori răsfoiește, ori la telefon, ori gheolghește pe altul,
El deranjează, n-are liniște. Apoi mă întipui în casa lui, ce liniște are dacă în biserică nu are? În liniște ne cheamă Domnul Dumnezeu Iisus Hristos. În liniște. Trebuie să faceți liniște în gândul vostru, în sufletul vostru, în trupul vostru. Sau dacă nu-i liniște, grijile astea multe, cum s-a amintit, din călciturile vieții, te mănâncă, măi, și mai mult, te bolnăvesc, fiindcă tu ai o dorință să cumperi o mașină nu știu cum și numai nu ți se îndă la îndemână, nu poți aduna atâția bani, nu? Cu tare. Și apoi nu o poți cumpăra, dar îți rămâne tot gândul acolo, cum a pățit odată fratele ăsta de la satul mare, murit el acum, Opriș Victor, tot gândea el, văzut Mercedes-uri din astea mai noi, el avea o Dacia și la un moment dat, în față la o casă mai cu bani, vede un Mercedes de ultimul tip, știi? Vai, Doamne, scoate-mi-l din inimă și bagă-l în garaj. Dar Mercedesul cât era de mare, încăpea în inima lui, vedeți? Grija aia, apașa sunt mulți cu atâtea grijuri, casă, să-mi fac așa și așa, dar numai acolo n-ajungi. Și o dorință neîmplinită, zice proverbele lui Solomon, îmbolnăvește inima. Nu te avânta la aia și la ce știu eu ce. Trăiește în simplitatea în care ești, că ce ai nevoie Dumnezeu îți dă. Mărească-se numele Lui. El poartă grija. În liniște, deci, nu în zberăte, nu în mânii, nu în lovire cu pumnul, nu în bătăi cu masă. Mâncarea asta n-ai făcut așa și n-ai făcut așa. În loc să iei frumos nevasta, să-i săruți fruntea, mă, ce minte ți-o da Dumnezeu. Cât ești tu de scumpă, tu ești darul lui Dumnezeu pentru mine. Și zilnic să-i vorbești așa, zilnic, zilnic. Să vezi ce femeie bună o să ai tu atunci. Dar dacă tu nu știi să respecti femeia și să o drăgălești, cum zice cuvântul Domnului, nu? Apoi femeia să începe a distanța cu inima de tine, apoi tu te distanțezi de ea, apoi mâncarea nu-i bună, apoi aia n-ai făcut, apoi... Mă, tu ești condus de un duh de răzvrătire în casa ta, tu alungi liniștea. Și aici cuvântul lui Dumnezeu ne spune în liniște și mai mult după aceea în odihnă. Deci, când ai liniște, te poți odihni și te poți odihni în Hristos. Trebuie să știi să ai liniște în duhul tău, să ai liniște în biserică, liniște în casă, familia toată să o întreții cu liniște și atunci și odihnă. Atunci așa dormi de fericit, somnul ți-e dulce, ca la Ieremia. El prorocea prin somn, Baruc îi scrie și când s-o sculat, zice Ieremia, somnul mi-a fost dulce, că n-a purtat altă grijă nici în pat. Tot prorocia era în cap, că era proroc. N-apașa și tu, mă, dacă tu prorocești în somn, dacă visezi cu Iisus, dacă visezi cu îngeri, dacă visezi cu adunarea, dacă visezi că cineva ți-a dat un sfat frumos, bun, apoi somnul ți-e dulce. Dar dacă tu ești plin de pofte, dar dacă tu te uiți la internet și vezi toate minunile, mai ai somn dulce, trupul tău nu-i liniștit, hormonii tăi te chinuie,
gândurile te chinuie, când te culci, visezi contaur de bivol, vrea să te împungă, să te ia în coarne și nu știi ce să te faci și alergi în somnul tău. Am văzut oameni care din vise din astea săreau jos din pat și alții cădeau din pat cum se răsturna și așa mai departe. Și când te scoli din vise din astea că te urmărește un șarpe, o nenorocire, o ce știu ce, măi, te scoli transpirat, somnul nu-ți dulce, tu n-ai liniște, tu n-ai odihnă, dar cuvântul Domnului te îmbie astăzi în liniște și în pace. Și apoi, să nu zăbovesc că timpul trece, spune cuvântul Domnului. Așa. În liniște și în pace va fi mântuirea voastră. Tu nu poți să ai garanția mântuirii dacă n-ai liniște și dacă n-ai pace. N-ai odihnă. Apoi nu poți, mă. Tu trebuie să vezi ce scrie aici. Căci așa vorbește Domnul Dumnezeu Sfântului Israel. În liniște și în odihnă va fi mântuirea voastră. Deci trebuie să fii omul acesta de care vorbește Sfântul Cuvânt. E tare minunat să fii așa. Asta îți garantează mântuirea. Nu ești liniștit, nu te poți odihni în Domnul, nu-ți asigură mântuirea. Și bai că viața asta nu știi când să gata. La mine prin har am trecut de 84, dar am văzut copii murind la un an și la 5 ani și acum în Sacramento am fost la o mormântare la un băiat de 24 de ani. No, când vine moartea, ești tu gata? Când avem 16 anișori, un frate bătrân care conducea biserica în Turda, el era conducător și jinerile lui, Cherecheșoni, era păstorul. Ăla se plimba pe străzi și întâlnea tinerii seara. Asta era o slujba lui. Nu dormea, era bătrân și el, dar se plimba și când întâlnea un tânăr, apă lua la zor cu vorbe bune, așa, dar descosă toate patimile, le afla la tineri și îl educa. Și așa m-a întâlnit și pe mine în centru, în Turda. Avem 16 ani. Tot vorbește el, câți copii a fost, cum, așa, câte, toate. Dar la urmă, tu te-ai rugat vreodată pentru căsătorie? Eu ne-o venit să râd, Doamne, iartă-mă, la 16 ani. Nu, nu te râde. De acum tu trebuie să cei ca Domnul să-ți dea o nevastă cu care să-L poți sluji. Și am continuat după aia și așa mi-a dat Domnul. Da, după ce tot vorbim, nu știu ce, dar tu te-ai rugat pentru ziua morții. Nu, atunci chiar am râs. Doamne, iartă-mă, la 16 ani să mă rog pentru ziua morții. Mă, tu nu știi când vine moartea, mă? Roagă-te pentru ziua morții, ca să nu stai acolo, mă, a nimănui să zaci și alții să te întorcă cu lepedeu în pat. Mă, roagă-te pentru ziua morții. Și de atunci până acum mă tot rog pentru ziua morții. Doamne, ține mintea trează. Doamne, fă să pot predica zilnic despre numele Tău. Doamne, nu mă lăsa ca să chinui și să chinuie alții cu mine. Cine să-și rupă spinarea la atâta om mare să te întoarcă, să te ridice, să te curăță? Doamne, ferește!
Iisus, ajută-mă până în ultimul moment. Dar m-a învățat cineva la asta și eu vă învăț pe dumneavoastră, care poate la fel i-ați zâmbit să te rogi pentru căsătorie de tânăr, să te rogi pentru moarte, dar trebuie să te rogi. Și mă rugam și în biserică tare, Bârsan Cornel, care a murit pastor, să râdea de mine, ce rugăciune mai știi să faci, mai frate Hozane. Dar într-o zi vine o prorociță de pe lângă Timișoara, ea era acolo în spate, eu eram în față, și strigă de acolo, bărbatule, să te rogi în continuare așa cum te-ai rugat pentru ziua morții și să știi că va fi așa și va fi așa și eu îți ascult rugăciunea. Măi, o făcut culori Bârsan la față, că au văzut ce greșit a fost el când s-a râs de rugăciunea mea. Dumnezeu ascultă rugăciunile, fie slăvit Domnul. Scumpii mei frați și surori în Domnul, auziți ce mai zice în continuare. În seninătate și în încredere va fi tăria voastră. Vrei să fii un pocăit tare? Vrei să fii un evanghelist tare? Vrei să fii un proroc tare? Vrei să fii un membru adunării sănătos și tare în biserică? Auzi ce zice aici? În seninătate și în încredere va fi tăria voastră. În primul rând, seninătatea te face să îmbătrânești fără un obraz tot brăzdat de cute ca la eschimoși. Seninătatea te face să îmbătrânești fără o frunte cruntă și fără privire așa întunecate. Să fii sănătos și în trup și în duh și senin, mărit să fie Domnul Iisus. În seninătate și apoi în încredere. Încrederea noastră trebuie să fie în Domnul, mărească-să Domnul Iisus. Dacă noi ne încredem în Domnul, dacă avem o lucrare, ne încredem în Domnul, dar dacă Duhul Sfânt te avertizează și îți spune Satana vrea să te lovească așa și așa, mă, păi nu crede asta. Asta nu o mai crede. Duhul Sfânt nu zice că Dumnezeu vrea, ci ți-o spus un avertizment, Satana vrea. Păi atunci tu împotrivește-te lui tare în credință. Și lucrarea aceea nu urmări să se împlinească. Lucrarea aceea urmărește-o să se distrugă. Planul Satanii să n-aibă loc la tine, nici în trup, nici în familie, nici în biserică. Satana acolo lui să plece acolo în întunericul lor și să nu mai tulbure pe cei ce sunt în lumină. Mărească-să numele Domnului. Să faceți deosebire la asta. A venit la noi un tânăr de la Uinzor, mare, mă, solid, și ies o prorocie că Satana vrea așa și așa și vrea să-l zdrobească și mă, ce se ofilește ăla, mă, și plânge cât era de mare. Să gata biserica, hai mă la mine, mă. Ce ești necăjit? Până ai auzit ce-o zis Duhul Sfânt? N-am auzit, mă. Cum n-ai auzit? N-am auzit, mă. Eu n-am auzit să zic că Domnul vrea așa. Păi da, așa a ieșit prorocia, mă, nu a ieșit așa, mă, n-ai văzut ce-o zis? O zic că Satana vrea așa, păi tu atâta minte ai, mă, te plângi de pe acum, păi Satana nu mă râde și într-o zi de lovitura, mă, că tu-l crezi. Păi luptă-te, mă, împotriva lui, trăiește și azi, slăvit să fie Domnul. Deci trebuie să fii foarte atent, nu? În încredere, mă, noi suntem al lui Iisus. Noi suntem răscumpărați, noi suntem cei pe care Iisus ne îngrijește
ca grădinarul florile, mărească-se numele Domnului Iisus. Să ai încredere în Domnul Iisus. Să fiți, deci, așa cum am citit din versetul ăsta, că vreau să închei, cuvântul lui Dumnezeu ne spune, în liniște și în odihnă va fi mântuirea voastră, în seninătate și în încredere va fi tăria voastră. Am fost în Spania și când am sosit acolo la unul Gavrilaș Petrică și sună telefonul, un păstor care era acolo. Ai sosit, frate Hoza, n-am sosit. Vai, ce ne facem? Păi ce, mă, ce să te faci? O fată de pe la Bistrița e servitoare aici la o spaniolă care de la brâu în jos nu simte, nu mișcă, nu nimic. Ce ne facem? No, Doamne, iartă-mă, păi ce-i cu asta? Păi aia a învățat-o că vine Hozan, că el a văzut pe la Bistrița și Domnul lucră cu el și o vindecă pe doamna ei. Și aia au crezut și au zis că vine, păi ce ne facem? Bă, dar din două în două ore, dacă nu și mai des, tot asta a întrebat, ce ne facem? Când am mers la biserică, spaniola era pe cărucior, cum e Mircea, aici în fața amvonului. El îmi face cu mâna, repede, mă duc lângă el. No, ce ne facem? Măi, frate, mă, tu ai ce face? Eu nu, mă, să știi că nici eu n-am ce face. Hai, mă, să lăsăm pe ăla care și poate și are ce face. Lăsăm pe ăla. Dar pe ce citești? Măi, nu te tot zdrobi, mă. În liniște și în odihnă va fi mântuirea. Lasă-ți liniștea în suflet. Ia, dar pe ce citești? Mă, tu nu citești nimic. Tu stai acum. Am sosit, gata, mă, lasă. Nu te tot tulbura. Și am trecut imediat la amvon, am făcut o rugăciune cu frață și am început și m-am dus la bolnavă. Nevasta lui făcea pe translatorul. Soră, tot ce o auzi că zice, ia să-mi spui. Și tot ce zic eu să-i spui ei, ca să ne înțelegem. Și mă duc, dintr-o dată, o întreb. Crezi în Dumnezeu? Că apusenii nu mai cred. Apusenii, dacă ai unul la omnie să creadă în Dumnezeu, e ferice. Dar nu mai cred, nu mai merg la biserici, catolici, orice-or fi. Nu le mai trebuie pe Dumnezeu. Crezi în Dumnezeu? Da, cred. Dar poți crede în Domnul Iisus, Fiul lui Dumnezeu? Ce pus să plângă? Bunica mea m-a învățat să cred în Iisus. O, m-am bucurat. I-am făcut imediat ungerea și am pus mâna pe ea și am început să mă rog. Când am început să mă rog, de sub mâinile mele întoarnă capul și îi spune la asta, ce minune că nu mă mai doare aici coastele. Ce s-a întâmplat în accidentul ăla? Trei coaste i-a intrat în plămâni. Și acum doctorii le-au scos afară, avea 6 ani jumătate de atunci. Dar în plămâni s-a făcut o crustă, ori de câte ori sufla, acolo tot junghia, tot o deranja. Și spune la asta, pe loc, că nu mai doare acolo. Am văzut că are credință. M-am aplecat jos și am luat glezna de la piciorul drept, așa în mână, ouăle picioarelor, cum zice oamenii. Și m-am rugat în numele lui Iisus, mișcă laba, dar nu pot. Iară continuă a doua rugăciune, în numele lui Iisus, dar nu pot. Am ajuns la 5-a rugăciune, dar nu pot. Băi, femeie, ai zis că crezi. Acum nu mai zic nu pot, crede. Și la 6-a rugăciune, eu așa am mișcat laba. Atunci m-am mutat la genunche, iară de câteva ori, până când a întins piciorul, apoi la copsă, până a umblat, apoi m-am mutat la ăla, la alt. Tot așa.
Când am terminat, de toate au mișcat încheieturile astea, am luat-o eu de un braț și cealaltă de celălalt braț, fii atentă, ea nu a stat în picioare de atâta timp, acum sângele nu cumva face un gol și cade, ține de ea să nu cadă capul, nu mai umblă niciodată. Și am mers până la ușă, cam așa era de lung, cât de aici la ușă, că era îngustă adunarea. Și am venit înapoi, nu acum așez că ți-ai fi obosită, nu, eu mă mai duc odată, nu, du-te cu Iisus. Și acum, vreo 2-3 ani, am fost în Paris și acolo vine o soră la mine, mă mai cunoști? Nu, păi eu sunt aia care am făcut pe translatorul la femeia aia. Bine, ce mă bucur, dar ce-i cu ea? Până înainte de a veni în coace, ne-am întâlnit în piață, umblă. Mărit să fie Domnul. Vedeți, dragii mei, în liniște și în odihnă în Hristos, aia aduce mântuire, nu zbaterile tale. Doamne, dă-ne putere să trăim potrivit cu cuvântul acesta. Amin. Mărit să fie Domnul. N-am putut citi mai mult, că știu că n-am timp apoi. Am citit numai un verset, că vi de ajuns. Dacă îl împliniți, sunteți mântuiți. Că Hristos v-a mântuit, glorie Lui.